Hello, dragi prieteni, astăzi vă arăta ce mi-am dat pe contul de cadou. Știu că n-am mai postat de mult, așa că da, și am vrut să pun să fost vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat. Deci ce mi-am dat pe contul de cadou. Haideți să începem. Deci, ăsta este contul în care mi-am dat chestiile. Da. Deci, Paolo, mi-am dat acest tricou. Apoi mi-am dat acest pet. 99.000. Acest dans care... Da, eu de câte ori să-mi dau câte dans. De câte ori mă duc pe contul de cadou, să-mi dau câte dans, așa. Deci, da, vreau să vă arăt, am să spun un lucru. De 6.000 de Ava Coins. Deci numai de 6.000 îmi dau. Okay. Apoi de acest viola care... Acest costum. Apoi acest păr. Mă ziceam că îmi plăcea și am zis că să mi-l cumpăr. Și ultima chestie, acest... Ok, deci am uitat de voi. Deci am acest da, nu știu. Și da, cam atât. Dați ad la codul meu. Da. Și dați ad și la Ștepșiș. Deci știu eu. PWPG2J este codul ei. Și da. Dați. Și cam atât. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share și multe comentarii. Pup!